susțin oamenii care merg pe bicicletă, dar sincer, strict, la nivel personal, n-aș susține mersul cu bicicletă în București pentru prietenii mei. De exemplu, am un copil, nu o să-l pun niciodată pe un portbagaj de bicicletă și să plec cu el de acasă, aici. Apoi, în fiecare dimineață, mă duc, iau bicicleta de pe balcon, o car prin sufragerie, ajung în scară, mă rog, pe acolo pe scară, aștept liftul, o bag în lift, cobor, o scot din lift frumos și, pe urmă, mă chinui să o duc și pe scări până afară și asta în fiecare dimineață la 8. I tried to do handstands for you, I tried to do headstands for you. Every time I fell on you, yeah, every time I fell, I tried to do handstands for you, but every time I fell for you, I'm permanently black and blue, permanently blue for you. Merg de mic cu bicicleta, pentru că am avut doi frați mai mari. Ei au avut bicicletă înaintea mea, eu le furam bicicleta la 4 ani și plecam cu ea acasă. Așa că sunt bine. Păi merg pe bicicletă din 2007, pentru că am plecat la Amsterdam și am avut nevoie că era prea scump transportul acolo și pentru că suna oricum destul de boem să mergi pe bicicletă în Amsterdam. Prima bicicletă pe care mi-am luat-o a fost acum, mi-aduc și acum aminte, acum 2 ani. Da, jur că altfel erau vremurile pe atunci, pentru că nu știam să merg pe bicicletă și am învățat mergând pe bicicletă spunând scuzați-mă, n-am vrut. Mersul cu bicicleta în București nu e o experiență amuzantă, din punctul meu de vedere. Toate benzile de biciclete pe care le știu eu ocupă 80% din trotuar, astfel că oamenii, dacă nu sunt pe partea aia, nu stau numai balerine și ciricare care să meargă în flic-flacuri și pante, n-ai cum să mergi și cu bicicleta și pe trotuar în același timp ca pieton. Conducătorii, da. Normal că nu sunt conștienți de prezența bicicliștilor și nu se comportă nici pe departe ca aia din Amsterdam, unde, mă rog, până la urmă acolo sunt niște legi foarte clare. În cazul în care nu dai prioritate biciclistului în orice context, fie că e vorba de că merge pe stradă sau pe o străduță sau pe undeva, plătești câtă amenda, știi? Atunci când nu mi se fură bicicleta și când e timp frumos afară, o folosesc ca mijloc de transport. Așa. Și nu am constatat nici măcar o dată mârlănia celor din trafic față de bicicliști. Ce am constatat este că îi incomodez eu pe ei, pentru că nu există spațiu suficient să se meargă pe stradă și cu bicicleta, să meargă și mașinile. Cam toate străzile noastre sunt mai înguste decât ar trebui să fie, chiar și pentru mașini, dar nu trebuie să mai găsești loc de bicicletă. Adică eu nu mă văd ca o prioritate în trafic. Am fost lovit azi de o mașină care făcea dreapta. Prin fața mea. De fapt, nu prin fața mea, prin mine, cred că și-a dorit.
Am pățit lucruri, da. De la rupt claviculă, stat o bună bucată de vreme cu ceva urât pe umăr, până la dat tare cu capul, văzut stele câteva minute și tot așa. Este nu numai periculos, dar și incomod să mergi cu bicicleta. Adică traficul este odată nasol din perspectiva locului sau spațiului pe care vrei să mergi cu bicicleta și din alt punct de vedere nasol pentru toate noxele și toată poluarea pe care o inspiri în momentul în care pedalezi și faci efort. Adică este inconștiență și adică mi se pare nasol și la nivel de sănătate. Mi se pare nesănătos să mergi cu bicicleta în București. Da, mă rog, povestea un prieten că el și-a luat, sau mă rog, a vrut să-și ia fluier din ăla cu ultrasunete și zicea că ar putea să folosească chestia asta, știi? Că na, altceva ce poți să faci, că te dai jos de pe bicicletă, dacă sunt unii mai agresivi care să dau la tine și după ce te-ai oprit, mult mai nasol e dacă ai viteză, știi? Și mergi și un mega câine la picioarele tale lătrând. În mod sigur o să cazi din când în când și aproape la fel de sigur o să te lovească cineva din când în când. Multe artere unde fizic n-ar fi loc să faci ceva dedicat bicicletelor, cum se întâmplă în multe părți. De-abia se descurcă ăștia cu mașinile să-și facă loc unii pe lângă alții, iar ei n-au cultura asta să fie atenți și la bicicliști și n-au, cum să zic, nici nu cred că e un lucru foarte funcțional. Bicicletele să meargă pe stradă cu mașinile. În altă parte unde să meargă, nu știu, pentru că nici oamenii pe jos n-au unde să meargă cu bicicletele, pentru că toate mașinile parcate sunt parcate pe trotuare. E și problema faptului că mașinile n-au unde să staționeze, știi? Și atunci unde faci? Le faci, știi, renunți la parcări și faci pe acolo piste? Sau ce faci? Tu ai avut bicicletă când erai mic? Nu. Ți se pare... Mă filmez? Da. Am impresia că primii oameni care și-au bicicletă, inclusiv eu, sunt oamenii care nu au avut bicicletă atunci când erau mici. Pentru că altfel nu mi-aș explica personal de ce ai vrea să ții o bicicletă într-un oraș ca Bucureștiul.